pentru Fia Lui, la fel spuneți. Mă lepă de Satan. Te lepezi pentru Fia Lui, la Mă fel lepă de spuneți. Satan. Te lepăda de Satan, spuneți, m-am lepădat de Satana. Te-ai lepădat de Satana? M-am lepădat de Satan. Te-ai lepădat de Satana. M-am lepădat de Satan. Suflați-vă spre ușă, vă rog. Apoi vă întoarceți pe Sfântul Altar. Și continuăm. Te unești cu Hristos. Mă unesc Mă unesc cu Hristos. Te unești cu Hristos. Mă unesc cu Hristos. Te unești cu Hristos. Mă unesc cu Hristos. Te-ai unit cu Hristos M-am unit cu Hristos. și crezi Lui Și cred Lui ca unui ca împărat. un împărat și Dumnezeu. Dacă aveți emoții, crezi din care citiți, vă rog. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotștiitorul, Făcătorul Cerului și al Pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vești, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel ce de ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și și-a de dreapta Tatălui și iarăși va să vie cu slavă, să judece vii și morții, a cărui împărăție nu avea sfârșit. Și într-unul Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul care din Tatăl procede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci. Într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc și botez spre iertarea păcatelor. Aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Te-ai unit cu Hristos. M-am unit cu Și Hristos. crezi Lui Și cred Lui ca un împărat și Dumnezeu. Te-ai unit cu Hristos M-am unit cu și crezi Lui Și cred Lui ca un împărat și Dumnezeu. Te-ai unit cu Hristos M-am unit cu Hristos. și te închini Lui, mă închin Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, trei micile de oființă și nedespărțite. O să vedeți prima împreună. Binecuvântat este Dumnezeu care voiește cu seamă să mântuiască și la frumusețea de volie să vină acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Să pune, Doamne Dumnezeu nostru, că am pe râul total, Andrei Cristian, de drag cele trece în puterea Duhului Sfânt, Gloria lui Iisus, că binecuvântat și prea slăvit ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, plățește-mă cu mine păcători și miluiești. Dumnezeule, iartă-mă cu mine păcători și miluiești. Dumnezeule, plățește-mă cu mine păcători și miluiești. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu, intră și se roagă în trânsa Domnului să ne rugăm. Doamne,